Azi voi arăta 3 lucruri. 1. Cum se face portal spre 2. Portal spre Nether. 3. Învierea Ender Dragonului. Hai să începem. Vom începe cu Endul. Cum vă spun. La ochii de Ender. Faceți exact așa, altfel nu vă va ieși portalul. Și uite ce se întâmplă spre End. Gata, am terminat treaba cu astea. Le lăsăm înapoi în chest. Acum să luăm pentru învierea Ender Dragonului. Așa, unde m-am spawnat. Am bătut Ender Dragon înainte ca acum să vă arăt direct și să nu ne plictisim. Deci, hai să începem. Și am înviat Ender Dragon. Se respawnează așa. Calculește. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like. Uitați, acesta este end seating, ca să puteți să mergeți oricând. Nu să fiți dumuna pe caz să vă arăt cum se face Ender. Cred că cel mai mult știți asta, dar eu o să vă arăt. Scuze puțin mai mult. Că chiar încerc. Da, știu. De timp. Acum Nether, Obsidian și un flint and steel. Deci așa. Și ce sunete cam bizare în End, adică în Nether, aveți grijă. În următorul episod, dacă vreți, scrieți în comentarii. Eu voi arăta castelul lui Herobrine din Nether. Sper că v-a plăcut acest episod. Ne revedem data viitoare. La revedere!